Frumoși mei pești, ce faceți, dragilor? Bine ați venit! Astăzi facem etalarea pentru voi, pentru luna decembrie, etalarea bonus, bineînțeles, însă nu înainte de a vă ura sărbători fericite și vouă, pentru că suntem la sfârșitul acestui an și luna decembrie este despre sărbătoare, așa că vă doresc Crăciun fericit, un an nou minunat și să ne vedem, bineînțeles, cu bine din ianuarie încolo. Hai să vedem care sunt mesajele bonus pentru pești. Primul mesaj. Bucură-te, dragi pești, deschideți-vă, bucurați-vă de ceea ce vă oferă această viață, chiar dacă poate de foarte multe ori nu vin lucruri atât de plăcute în viața noastră, trebuie să fim deschiși și să ne bucurăm cumva de tot ceea ce primim. Avem invidie, următorul card, wow! Și repetiție. Ok, vedem un scenariu repetitiv în viața unora dintre voi care ori este vorba despre un cerc vicios de invidie, că voi sunteți invidioși, că sunt alții invidioși pe voi. Habar n-am, poate fi. Pot exista ambele variante. Că sunteți, nu știu, criticați sau, nu știu, vorbiți de rău. Nu contează aici, e ceva ce se repetă. Și e ca și cum tu trebuie să înveți să dai la spate aceste lucruri, da? Nici tu să nu mai repeți, adică nici tu nu te mai uita în curtea celorlalți, vezi doar de curtea ta, de viața ta, de treaba ta și lasă-i pe cei care, într-un mod constant, îmi vine să spun așa, poate vorbesc urât despre tine sau poate, nu știu, te invidiază și... Pentru că această fotografie, după cum vedem, este fața acestei persoane este în cealaltă parte. Ignoră pur și simplu, sau cel puțin asta vrea să ne spună, să ne dea de înțeles. Ignorați, că nu vreau să-mi astup microfonul ca să se audă bine și clar. Ignorați absolut tot ce are legătură cu situații repetitive care au de văzut cu, nu știu, invidia, bârfa și așa mai departe, sau răutatea, da? Voi vedeți-vă de voi, bucurați-vă de viață în continuare, nu mai aplecați urechea la absolut nimic. La capătul cărților avem un da pentru voi. E ca și cum asta trebuie să faci. Să te bucuri cu adevărat fără să te intereseze ce tot zice lumea în jurul tău. Da? Hai să vedem mai departe alte mesaje pentru voi. 8 de monede. Râd pentru că mesajul pe care l-am scris aici este foarte interesant. Îmi pare rău, îmi spune acest mesaj, dar nu va veni nimeni să facă toată treaba pentru tine. Așadar, ca să ne bucurăm de viață, pentru că această carte vine sub această carte de a te bucura, nu va veni nimeni să depună eforturi să te facă să te bucuri de viață. Nu va veni nimeni care să-ți spună ai dreptul să te bucuri de viață. Nu va veni nimeni care să-ți confirme sau să-ți infirme că viața este doar despre eforturi și că nu merită pentru că oricât de multe eforturi ai face, tot nu există, Domne, nimic pozitiv aici. Nu. Doar de tine ține să știi, să te deschizi vieții cu adevărat către așa cum am spus la început, tot ce are de oferit. Îți convine sau nu? Va trebui să faci o muncă. Vezi tu, 8-ul de monede în tarotul clasic este despre a face eforturi pentru a ne perfecționa, însă nu a ajunge la perfecțiune, pentru că perfecțiunea nu există. Cine aleargă după perfecțiune are o problemă. Vorbim despre a munci cu tine însuți în ceea ce tu știi că ai nevoie, da? Eforturile pe care tu ai nevoie să le faci pentru a deveni din ce în ce mai bun, din ce în ce mai optimist, din ce în ce mai, dar atenție, optimist sănătos, pentru că voi
să nu uităm că sunteți guvernați de Jupiter, a doua planetă, în afară de Neptun, și Jupiter este planeta exagerării din punct de vedere al optimismului și a bucuriei de viață. Aici trebuie făcut cu cap. Optul de monede nu este o carte de a face, de a mă bucura și de a mă bucura de orice în această viață, fără cap, da? Nu, nu, nu. Înseamnă responsabilitate. Această persoană e asumată pentru că ea face un lucru. Aici o vedem cu ciocanul în mână, are un, nu știu, construiește, să spunem așa, niște miniaturi. Aici are miniaturile unei case, îi pune toate detaliile, optul de monede, cartea detaliilor, da? Atenția pe detalii. De ce te bucuri prea mult sau poate exagerat și de ce nu te bucuri de alte lucruri, da? De ce? Da, de ce ajungi să nu te bucuri și de alte lucruri? E un soi de asumare, optul de monede, ok? De-aia este o muncă personală pe care trebuie să o facem când apare optul de monede. Pentru unii dintre voi are legătură cu faptul că poate unii dintre voi vă învârtiți într-un cerc în care voi sunteți deschiși vieții și vă bucurați din toate punctele de vedere, spuneți da la orice, nu refuzați absolut nimic și după aia e ca și cum vă simțiți inclusiv bine că vă invidiază lumea, da? Și zice, ia uite mă, popeștele ăsta face de toate și îi merge bine, domne, sau îi merge treaba, da? Dar e făcut cu cap sau nu? Cam asta e. Să nu-ți dorești niciodată să atragi invidia asupra ta, pentru că invidia este o energie foarte apăsătoare, care la un moment dat te va afecta, vei vedea în timp, în cazul în care dacă acum nu te atinge, în timp te va atinge. Foarte interesant. Avem forța. Este nevoie de multă putere pentru a fi moale și blând. Pentru a fi blând, da. O persoană blândă și moale nu este blândă și moale pentru că s-a născut sau a fost crescută neapărat așa. Este pentru că așa simte să fie. Dar asta nu înseamnă că nu are puterea, da? Nu are puterea să fie nu știu, și controlator sau violent în anumite momente, da? Faptul că forța ne arată un autocontrol, faptul că poate unii dintre voi alegeți în fața invidioșilor, alegeți să vă păstrați calmul, este o mare calitate. Însă, să nu uităm că în fața unor persoane care ne bârfesc sau care ne invidiază, cu cât mai mult îți păstrezi tu calmul, da? Sau te autocontrolezi, da? Pentru că ești foarte puternic dacă te poți autocontrola și nu le rupe capetele la ea. Însă, nu este o calitate când tu lași să se întâmple într-un mod repetitiv ceva sau aceste persoane să spună într-un mod repetitiv ceva despre tine și tu să... Ok, știu, la început am zis să nu-ți pese, să nu știu ce, dar dacă e constant, tu ai nevoie să faci niște eforturi aici să rupi cercul ăsta vicios. Da? Trebuie să arăți și cealaltă parte a ta și puterea ta personală, unde este, pentru că dacă tot taci tot timpul, nu știu dacă e în favoarea ta, îmi vine să zic. Nu știu. Tu știi. Avem regele de spade. Mesajul este următorul. Toți putem învăța lucruri importante unul de la celălalt. Se spune că era o frază care suna pe internet, pe ceea ce mai ascult și eu, că și eu ascult chestii, că prostul învață din greșelile lui, iar inteligentul din greșelile altuia. Da, poate că sună crud această frază, însă
Aici vorbim despre o repetiție. Ce repeți tu sau ce se repetă în viața ta, fiecare legătură, cu invidia sau cu, nu știu, persoanele care, ori tu îți dorești să fii invidiat, ori persoane invidioase sau bârfitoare în jurul tău, da? Ori se repetă această situație și nu înveți odată, ci doar te controlezi. Nu faci eforturi să rupi acel cerc vicios și nici nu înveți, ca și cum, Doamne, învață odată să ieși din cercul ăsta repetitiv, indiferent care este el. Că tu repeți și te bucuri de viață și inclusiv îți merge super bine și așa mai departe, aici cu forța e posibil să ți se spună și cu 8 de monede și cu regele de spade e posibil să ți se spună să începi să fii mai... Regele de spade, să nu uităm că este un strateg și este foarte inteligent. Este o autoritate pentru că este rege, este judecătorul suprem, îl numesc eu în tarotul clasic, pentru că este foarte corect, însă pe negativ e defensiv. Și aici eu vreau despre, ok, dacă tu în același timp vrei să fii autoritate, trebuie să înveți când să pui, da? Când să te aperi, când de-aia vorbim de defensivă, când să te aperi, când să scoți animalul din tine, când să faci anumite, nu știu, o anumită muncă personală, când să te bucuri și cum să te bucuri, nu atrăgând invidia asupra ta. Ce lucruri importante, bagă la cap ce lucruri importante trebuie să înveți din ceea ce s-a tot repetat în viața ta, care au legătură cu anumite eforturi, poate fi pentru alții dintre voi, atenție, 8 de monede de forța, poate fi vorba despre multe eforturi pe care ori tu le-ai făcut ca să arăți altceva despre tine, ori ai făcut ca să le, nu știu, ca să... Ori te-ai lăsat pentru că ai încercat să lași pe alții să facă, într-un fel sau altul, nu ți-ai asumat anumite lucruri și te-ai lăsat târât în cercuri din astea vicioase sau în cercuri repetitive sau în evenimente care se tot repetau în viața ta. Voi știți, aici e un pic cu skepsis etalarea voastră din câte o văd. Unii dintre voi trebuie să fiți mai impunători cu o anumită situație, alții dintre voi trebuie să munciți cu voi ca să vă puteți, nu știu, să scoateți puterea personală. Iar alții dintre voi trebuie să munciți cu voi în legătură cu această deschidere de fac ce vreau și nu-mi pasă ce zice lumea, nu-mi pasă de lasă invidioși și să vorbească. E un soi de scuză, îmi vine să spun. Pentru unii dintre voi e un soi de scuză ca voi să puteți să vă bucurați cum vreți și când vreți de viață. Cam 3 variante diferite există aici. Acum, fiecare dintre voi cu varianta voastră. La capătul cărților avem temperanța, care spune renunță la limitările autoimpuse. Acum, voi știți care sunt limitele voastre. Dorința de a vă bucura și atât, fără condiții în această viață și lipsa eforturilor pentru a schimba anumite lucruri.
alte limite în legătură cu ceea ce văd aici poate să fie, pot fi despre cercurile vicioase în legătură cu persoanele bârfitoare și așa mai departe și să nu puneți piciorul în prag. Trebuie să învățați să puneți, să faceți eforturi, să învățați să scoateți puterea personală la suprafață, să puneți piciorul în prag acelor persoane. Pentru alții dintre voi, cea de-a treia variantă cu limitările autoimpuse pot avea legătură cu acceptarea sau autocontrolul despre care vorbeam, da? Forța. Te autocontrolezi, te ții în frâu ca să nu iasă monstrul la suprafață în momentul în care te enervezi pe cineva și preferi să te faci că nu există acea situație. Aici ceva ce se repetă trebuie neapărat, este ceva limitativ și trebuie neapărat cumva tăiat, da? Acel cerc vicios. Hai să vedem mesaje de la îngerii iubirii, ce se arată pe parte sentimentală, să spunem așa. Separare pentru unii dintre voi, ok? Împăcare, și chimie. La capătul cărților, sare și piper. Dragii mei, pentru unii dintre voi poate fi vorba despre o scurtă separare, dacă sunteți într-o relație, bineînțeles. Poate că această separare are legătură cu ori unul dintre voi prea tace și înghite. Eu nu știu care dintre voi este cel care se bucură de viață, libertin și așa mai departe. Și care este cel care tace și înghite. Păstrând probabil anumite aparențe și asta se repetă de ceva vreme. Poate fi vorba despre decizia, pentru că aici avem un da, decizia de a pune punct unei relații, însă pentru o scurtă durată de timp, pentru că după aia avem împăcare, se va întâmpla împăcarea între voi. De ce? Pentru că există foarte multă chimie și există foarte multă, hai să numim așa, incitare, pentru că aici sarea și piperul înseamnă ne incităm unul pe celălalt. Eu sunt sarea, tu piperul, da? Ne ustură pe amândoi, dar e drăguț sau ne place. Acum, poate fi vorba, atenție, despre o relație toxică pentru unii dintre voi. Aici cu invidia nu neapărat că e vorba de invidie sau de alte guri rele, poate fi vorba despre o anumită toxicitate. Dacă știți că vă leagă această incitare și este ceea ce ține vie relația voastră, aveți de făcut multe eforturi, amândoi, vorbim aici despre ambii parteneri, eu mereu zic parteneri de viață, nu zic relație pur și simplu, aveți de învățat lucruri importante unul de la celălalt aici, cu regele de spade. Uitați-vă foarte bine la comportamentul fiecăruia dintre voi și vedeți cu ce veniți fiecare dintre voi în relația asta. Discutați despre aceste lucruri. Pentru că 8 de monede sunt eforturi și regele de spade e comunicare, este judecătorul suprem, este acela care zice hai să fim corecți. Da? Dacă relația voastră se bazează doar pe chimie, da? Pe acea atracție nebună magnetică între voi doi și pe acea sare și piper, aveți, probabil că lipsește maturitatea, aveți și alte lucruri de învățat și de muncit în relația voastră, nu pot să spun altceva. Voi știți ce se repetă, voi știți cum e relația voastră, însă aici e vorba despre unul face ce vrea mușchiul în relație și celălalt tace și înghite și nu e corect. Aici nu există niciun soi de corectitudine. Regele de spade indică acest lucru și aveți de făcut eforturi. Dacă vă separați și apoi vă împăcați, că nu puteți să trăiți
sexual unul de parte de celălalt. Eu mi-aduc aminte când eram adolescentă, când l-am cunoscut pe soțul meu, chimia dintre noi era extraordinară și mereu spuneam, dacă noi o să ne despărțim, o să rămânem amanți. Na, rămâneți amanți, dragii mei. Rămâneți amanți, dacă doar asta vă ține împreună, complicată treaba. Acum, dacă sunteți singuri, a fost așa o paranteză și o glumiță, să spunem, da? Dacă sunteți singuri, aici pare că unii dintre pești singuri sunt acum intru într-o relație, acum mă despart, acum intru, acum mă despart, sunt invidia orașului sau cartierului că repet același gen de relație. Intru în relație pentru că mamă, ce tare e, ce mă atrage, mult magnetism, ne ia de cap chimia, da? Toți acei hormoni, toată acea energie chimică pe care o transmitem și ne-o transmite cealaltă persoană, intrăm în relație, ne despărțim și așa mai departe și intrăm și ne despărțim și intrăm și ne despărțim aici. Nu neapărat cu aceeași persoană, atenție, aici e vorba despre unii dintre voi care vă bucurați de absolut tot ce vă pică în cale. Eu știu, nu e pentru toată lumea, încercați să nu dați cu pietre, mai aici e vorba doar despre acest gen de pești. Și aici arată că dacă tu, aici avem un da, dacă tu cu adevărat vrei o relație, cei care vreți o relație, trebuie neapărat să învățați care vă sunt, cum se zice, năravurile. Priviți-le în față și faceți ceva cu ele, nu mai stați în defensivă ca și cum nu e adevărat, eu nu fac așa. Nu. Tu pune și fii sincer cu tine și depune eforturi să începi să fii mai, cum să zic eu aici cu cartea forței, pentru că aici nu e vorba să fii mai moale și mai blând, să fii mai compasiv, îmi vine să zic, și cu temperanța aici. Deci aici e vorba despre să-ți calmezi un pic, forța înseamnă calmitate, da? Să-ți calmezi un pic, să te autocontrolezi un pic, ca să vezi dinamica în care te învârți, mai ales dacă îți dorești o relație sigură sau o relație serioasă. Trebuie să faci schimbări, trebuie să... Îmi pare rău, nu vine nimeni să facă treaba pentru tine, ne spune acest card, nu pot să spun altceva, dragii mei. Poate unii dintre voi v-ați despărțit recent, după aia v-ați împăcat cu persoana asta și din nou tot așa, și la voi cu această chestie. Spuneți foarte repede da, hai să ne împăcăm, sau spui repede da unei alte persoane, nu ieși bine dintr-o relație și intri în alta, și aici avem o mare problemă pentru că nu învățăm nimic din ce s-a întâmplat în relația cu X-ulescu și când intru în relație cu Y, da? Repet ce s-a întâmplat cu Xulescu. Așadar, nu știu ce să zic aici. Ține doar de voi, dragii mei, să vedeți acest cerc vicios repetitiv și să știți să tăiați aici cu energia regelui de spade, să tăiați odată acel cerc vicios. Da. Nu mai intrați în relație până când nu învățați ceva de acolo, din fosta relație. Nu mai intrați în altă relație până atunci. Pentru că poate nu sunteți genul de oameni care să iasă dintr-o relație și să intre în alta pentru că așa ești tu și vrei doar să ai așa, nu știu, 15 milioane de amante sau amanți toată viața și să nu... Nu, poate chiar vrei ceva serios. Dar înveți ceva din ultima relație care ai avut-o. Pentru că aici, ok, bucurie, te bucuri tu mult de viața asta și așa, dar nu e doar despre asta viața, nu e doar despre chimie, nu e doar despre atracție și alte chestii. E despre construcție.
Avem pisica, gelozie și bârfă. Deci aici e vorba despre invidie, bârfă există la adresa unora dintre voi. Există foarte multe. Unii sunt geloși pe voi, nu știu, da, invidie aici. Sau, na, și voi puteți ajunge să fiți. Poate, dacă sunteți într-o relație, poate că aici are legătură cu gelozia, dar gelozia poate fi vorba, atenție, pentru că există posibilitatea ca unii dintre voi să puneți botul la toate bârfele care le auziți despre voi, despre relația voastră sau despre partenerul de viață. Poate că nu neapărat există infidelitate, da? Poate vedeți să nu vă despărțiți din cauza bârfelor sau, nu știu, a unor persoane care vin ele așa din invidie să vă spună niște lucruri ca să vă facă rău în relație. Voi știți, dragii mei, eu nu am de să știu ce vrea să ne spună cu adevărat povestea asta. Eu nu ghicesc, am insistat de multe ori, am zis, eu nu ghicesc în cărți. Eu citesc niște energii care mi se par, din punct de vedere psihologic, care mi se par că vor să ne spună o chestie în concret. Așadar, dacă tu te desparți de partenerul de viață sau de anumiți parteneri, te-ai despărțit dacă ești singur, da? Pentru că pui botul la ce spune lumea și nu faci niște eforturi să schimbi acest lucru la tine, vei continua să te învârți în acest cerc de ne împăcăm, ne despărțim, ne împăcăm, ne despărțim. Trebuie să pui piciorul în prag și să înveți odată să scoți lumea asta care mănâncă rahat gratis, cum zic eu câteodată. Avem luna, cicluri și schimbare. Luna și ea ne vorbește despre secrete, știm cu toții, despre lucruri ascunse, despre reprimări, despre tac și înghit, da, mă sufoc tăcând și înghițind. Și aici e vorba despre un ciclu foarte, foarte mare. Acum, l-ați avut, încă există Neptun la voi acasă, dar încă este Neptun în Pești până în nu mai știu exact când e data în care intră în Berbec și vă părăsește definitiv. În februarie, probabil, dacă nu mă înșel, în februarie știu că are conjuncția cu Saturn în Berbec, însă hai să zicem că mai stă o lună de zile la voi acasă. E vorba să închideți un ciclu. Gândiți-vă că voi ați avut 14 ani. Ultimii 14 ani Neptun în Pești a putut să vă confunde foarte tare. A putut să vă, nu știu, să vă ducă pe foarte multe făgașuri pe care probabil nu au fost foarte bune pentru voi. Și aici este despre un ciclu al schimbării. Este despre a rupe un ciclu sau a încheia, mă rog, un ciclu. Și cred că se referă la repetitivitatea asta de ne despărțim, ne împăcăm, ceva trebuie să fie definitiv într-un fel sau altul, dar nu neapărat să rupeți relația, atenție. Dacă este despre infidelitate continuă, atunci, dragii mei, eu nu trebuie să vă zic eu despărțiți-vă, voi, ține de voi să vă îmbărbătați și să ziceți, băi, nu-i corect față de mine, ce fac, până când, toată viața mea o să stau așa. Acum, voi știți, voi sunteți judecătorul în viața voastră. Și avem florile, romanță și dulceață. Aici, romanță, romantism. Poate că trebuie să se introducă mai multă vorbă dulce, da? Mai multă sinceritate, mai multă... Mie vine să spun nu atât de multă iluzie, pentru că romantismul ne duce către iluzii sau către a idealiza și Peștii sunt una dintre zodiile care idealizează foarte mult. Nu știu, voi știți, dragii mei, voi știți cel mai bine. La capătul cărților avem monezile, avem noroc și bani, poate noroc la bani, poate măcar pe parte financiară vă merge bine, ce să zic aici. Din ce văd, pe partea emoțională e mai complicat. Pentru cei singuri poate să fie vorba dacă într-adevăr aici voi preluați controlul aici cu forța, da? Și ziceți, ok, vreau să rup cercul vicios al intrării atât de repede în relații noi,
fac niște schimbări și aici poate să fie pentru unii dintre voi să trăiți o relație romantică sau poate apărea o persoană cu care să aveți o relație romantică diferită. Poate fi cu noroc de data asta, dar bineînțeles că ține de voi. 8 de monede ne arată că trebuie să faceți niște eforturi. Da, interesant. Mai departe, alte mesaje pentru pești. Sau ultimele mesaje, da, ca să fim mai clari. Ok, acum mă opresc. Împletește-ți coroana pe care o meriți. Acum, acest card pare că vorbește despre o pedeapsă sau o autopedeapsă. Pentru că fiecare dintre noi putem să ne împletim coroana pe care credem că o merităm. Merităm coroana suferinței sau merităm coroana a sacrificiului, da? Pentru că peștii, să nu uităm că este semnul zodiacal care ne vorbește despre sacrificii. Un pește e capabil să se sacrifice foarte mult pentru ceea ce are, însă în același timp un alt pește, că de aia suntem foarte diferiți între noi, chiar dacă suntem în aceeași zodie, un alt pește poate să fie complet detașat și și alunecos și se pierde în propria viață, da? Așadar, fiecare cu coroana pe care o merită, însă niciuna dintre ele aș spune că nu este ok. Pentru că aici avem o imagine cu 3 persoane care au mulți trandafiri pe masă și care își aleg florile să-și facă o coroană, însă trebuie să decidă dacă vor păstra spinii, că știm trandafirii au spini, da? Vor păstra spinii sau nu? Trandafirii sunt flori extrem de fine și elegante, îmbrăcate în spini țepoși care pot face rău. Mie vine așa să spun că putem fi imaginea unui trandafir și cu bune și cu rele, și cu eleganță, frumusețe, naturalețe, trandafirul, floarea în sine, și țepoși, adică să știm să punem punctul pe ei și să trebuiască să facem să facem ce trebuie să facem pentru a ne apăra. Când o plantă are spini sau venin sau ce-o fi care, este pentru propria protecție. Acum, insist, în general, funcționăm pe proiecții sau funcționăm pe polarizare, ne polarizăm de pe pozitiv pe negativ, în extreme, da? Funcționăm în extreme, vreau să zic. Nici prea eleganți, frumoși și naturali, fără niciun soi de apărare, de protecție, spinii, dar nici doar țepoși, fără niciun soi de eleganță în noi. Cred că se înțelege ce vrea, cel puțin ce vrea în momentul ăsta să transmite acest card. Nu știu de ce îl simt așa. Introdu ambele lucruri în viața ta, îmi vine să spun. E prima oară când îmi vine așa mesajul. Sau, nu știu, simt să transmit așa acest mesaj. Avem nostalgia, centrează-te în acum și aici, ți se spune. Lasă trecutul, aceste persoane stau la o masă, la o cafea și deasupra capului sunt acei nori negri pe care
una dintre persoane tot aduce în discuție ceva din trecut, da? Nostalgia înseamnă un dor. Sau mă plâng, toată ziua mă plâng. Cealaltă persoană pare sătulă cumva, asta are față de plictisită, ca și cum, aoleu, m-am săturat de câte ori mi-ai povestit aceeași chestie. Da. Poate că unii dintre voi ceea ce repetați este asta. Nu ieșiți dintr-o poveste. Poate unii dintre voi v-ați separat de foarte mult timp, v-ați despărțit de cineva de foarte mult timp și în continuare tot despre asta vorbiți în loc să vă bucurați de viață, da? Wow! Poate fi și despre asta. Poate că foarte multă lume nu e vorba de invidie, poate vorba despre bârfă, sunt sătui să te audă în continuu doar plângându-te. Și poate că asta vrea să spună această etalare. A patra variantă, poftim. Plângându-te că te-ai despărțit și dorința ta că ai face orice sacrificiu ca să te împaci înapoi cu persoana asta. Repetiția poate să ne vorbească despre faptul că tu vrei să te împaci cu persoana asta și e ca și cum n-ai învățat nimic de la ce s-a întâmplat între voi. Sau de la persoana respectivă, n-ai învățat nimic. Buf! Foarte interesant. Și avem aur. Nu ai nevoie de nimeni să te repare, tu nu ești rupt, nu ești stricat. Ai doar o problemă pe care, dacă depui eforturi, o vei rezolva și acum luați aceste mesaje, fiecare cu varianta în care vă aflați și faceți cum vreți cu ele. Aici avem la capătul cărților protestează. Începe propria revoluție personală. Începeți voi, nu voi. Începeți tu, la persoana întâi, propria revoluție interioară. Să faci schimbări. Nu mai am altceva pentru voi. Foarte tare și tălarea voastră. Vă pup, dragii mei, vă iubesc, ne vedem data viitoare. Ciao!